Acum caut-o pe Camelia. Cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea, Amalia. Și spune-ne cum o percep pe Camelia. Am găsit-o sub un copac, sub un stejar. Mhm. Dar culmea e că stejarul ăsta este fix pe malul mării. O mare cu o plajă neamenajată. Este îngândurată. Este o pleiadiană care a încetat să mai lupte. A suferit prea multă tortură. Prea groaznică tortură. Este a luptat foarte mult pentru drepturile femeilor. Este o revoltătoare stigmatizată, îmi traduce spiritul meu. Să te uiți cine a stigmatizat. Curzii, turcii. A suferit? A În corp fost fizic? torturată, da, a fost torturată foarte mult. A avut foarte mulți ani de întuneric. Tocmai de aceea, la momentul actual, ori vorbește în sinea ei, ori gândește de 7 ori înainte să deschidă gura să vorbească. Toate cuvintele care ar vrea să le spună îi se opresc în gât de frica torturii. Și în fizic, la ora actuală, e ca și când, dacă vorbește și spune într-adevăr ceea ce simte, își va lua pedeapsă sau se va întâmpla ceva rău. I-a rămas informația asta. Da. Câtă energie a sufletului are? 56. Și amintește câte vieți a avut? 5, 8, 3. Da, au mai fost niște zerouri care le percep șterse, doar amprentate. A conștientizat? A reușit să conștientizeze, a reușit să-și refacă energia de-a lungul De foarte experiențelor multe ori a pe care- reușit să facă chestia asta și de fiecare dată a luat-o de la capăt și a fost bruiată întotdeauna. E ca și când pentru ea e o luptă, revolta contra sistemului a fost o luptă pierdută de fiecare dată. Tocmai de aceea, acum, ca să înceteze și să încheieze, preferă să nu mai vorbească. Asta nu înseamnă că se simte în elementul ei, îmi transmite. Păstrează toate acele acumulări de emoții, nu? De Da, în nemulțumiri, special întunericul. A fost foarte mult, între torturi a fost foarte mult ținută în întuneric, îmi spune. A avut zile întregi în care nu i s-a dat să bea apă și a fost stropită cu apă. A avut zile întregi în care în întunericul ăla, pe pământul ăla umed, a fost ținută cu mâinile, legată cu mâinile la spate și de picioare. Nu putea să stea decât în genunchi, nu se putea ridica în picioare. Am înțeles, n-ai spus și de unde a venit și de ce a venit. Mai vrea să se întoarcă vreodată pe Terra? A venit să facă dreptate ca și scop. A venit să schimbe ceva în Matrixul ăsta. Dar cu reptilienii la putere și cu draconienii peste reptilieni, nu ai nicio șansă în Matrixul ăsta. E nevoie de putere colectivă, iar majoritatea celor pe care îi cunoaște ea și cu care s-au înțeles să ridice colectiv ca să schimbe Matrixul, nu sunt treziți suficient sau nu au suficientă încredere în ei sau le este prea frică. În felul ăsta trebuie să renunțe și ea. Spune că nu e ușor să-ți declari înfrângerea, dar câteodată e cel mai bine. Ca să-i potorești pe
pe paraziți, nu? Nu neapărat ca să-i potolești, doar că dacă lupți împotriva lor la nesfârșit și vezi că nu ai nicio șansă de izbândă, cel mai ok e să renunți și să-ți accepti înfrângerea. Da, și cu 56% energia sufletului, mai greu să continui să lupți. Și iată, chiar dacă o recuperează, tot reușește să îi scadă. E conectată cu sursa pură la acest moment? Are conexiune la sursă. Se pare că atunci când se trece cu peste 50% din energia sufletului, conexiunea la sursă încă mai este sau nu e regulă? Nu e general, spune spiritul meu. Ok, hai să vedem cine a influențat-o, dacă nu-ți mai spune nimic, că are destule probabil în trecutul ei. Să vedem... Active care nu poate să-i combate e dracul și cu Iahve. A colaborat foarte bine cu Satan, a încheiat colaborarea cu Satan, știe că încă contractele sunt valabile, dar e ceva de genul ea stă în banca ei, Satan stă în banca lui și nu. Ceea ce a putut să facă a fost să refuze anumite entități să-i mai hrănească energetic. A fost barată de câteva ori, dar unii dintre colaboratorii ei au înțeles lucrul ăsta. Pentru că ea tot refuzând și aceea încercând să ia energie forțat, în momentul ăla s-ar activa spiritul. Spiritul ei cu ea? Este cu ea, dar nu vorbește în permanență cu ea. E ca și când e puțin lipsită de încredere și nu prea îl recunoaște, chiar dacă îi vorbește. Foarte bine vorbesc prin sincronicități, dar percep că spiritul ei îmi arată fel de ipostaze în care îi apasă butoanele ca să le rezolve, iar ea nu vede chestia asta. Cum vede butonul în față, se închide și mai mult în ea și spiritul tot îi aduce alt buton în față ca să o facă să-și dea drumul la tristețe. Mai are o chestie care spune spiritul meu, este foarte serviabilă, câteodată destul de umilă și este foarte miloasă. Iar lucrul ăsta o dezavantajează total și la chestiile astea îi aduce foarte multe în față ca să o învețe puțin să echilibreze situația în avantajul ei și e ca și când a renunțat, îmi spune într-un cuvânt. Nu o interesează. Nu o mai interesează. Ceea ce face ea acum ca activitate este determinat de karmele trecute, întâlnirea cu mulți oameni și... Nu. Ceea ce face ea acum cu pensiunea este un mod de stagnare pentru ea, pentru că ea face din plictiseală chestia asta. Nu e ceva ce i s-ar fi potrivit sau ce i s-ar potrivi. A intrat într-o rutină și într-o melancolie din care doar și agravează starea actuală. Nu ajută cu nimic? De ajutat ar ajuta-o faptul că poate să socializeze, faptul că prin oamenii care vin acolo îi se apasă și mai multe butoane sub diferite forme, dar e ca și când ei nu-i pasă. Dă spiritul meu exemplul ăla, dacă spui că porcul zboară, zboară și tu cu el, știi? Adică nu se opune. Ok, așa crezi tu, ai dreptate. Da. Bine. Hai să vedem de cine trebuie să scape ca să se elibereze și să poată să-și creeze realitatea așa cum își dorește ea. Să-și recupereze toată energia, să vedem cine mai vine. Camelia, dai și tu comandă în gând, pentru că decizia ta este lege pentru în univers pentru tine și tot ceea ce tu dorești se îndeplinește în corpul tău, în câmpul tău.
să înțelegi asta, pentru că tu ești singurul tău stăpân, singurul tău șef și nimeni nu are dreptul să te comande, să te conducă, să te influențeze. Acum îi chem pe toți cu care ai colaborat, cu care te-ai întâlnit, cu care ai făcut înțelegeri, contracte verbale, scrise sau de orice altă natură, din necunoaștere, din neputință, din orice motiv, să vină în fața ta toate aceste creații, cu toate contractele, înțelegerile, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, cât număr până la 3, să vină absolut toți cu toate contractele în fața voastră. 1, 2, 3, din toate timpurile și spațiile. Iahve, Dracos, un minotaur, Satan și ăsta, cum îi spune... Cum arată? Ăsta cu cap de câine. Ce mai râde? Că nu ți-aduce aminte. Nu vrea să-mi spună. Dacă o întreb pe ea, Nu-mi spune. Nu își aduce aminte de el. Minotaurul este tot cu jumătate, e cu cap de... E de minus, dar nu la ăsta, la ălălalt cu cap de câine. E egiptean. Nu mai știu cum se numește, nici eu știu că este. A fost și un zeu așa. Da. Isis. Nu. Da. Hai că poate aflăm, oricum nu contează. Nu, Ce stai relație a puțin, fost cu el? am eu o leac pentru el. Stai că l-am băgat într-o cupolă, da, pentru că nu-mi place cum se comportă. Au foarte mulți subalterni. Primul om are pe nevoi Da. și cel de ședere în Matrix. Dracos are pe tortură, pe jertfă și pe sacrificiu. Iahve are pe cedare, pe indecizie, pe instabilitate, pe stagnare și pe obsesie recurentă. Și Satan a avut pe pierderi, pe judecată, pe boală și pe tristețe. Și tot subcontractanților au avut o supraveghere continuă asupra ei. Minotaurul ăsta are contract doar pe tortură, dar este colaborator cu Iahve. E ca și când călăul ăla care execută pedeapsa. Și ăsta nu pleacă de aici până nu-mi dă numele. Jumătate leu și jumătate ce ai zis că e? Nu e minotaur. Jumătate taur, jumătate demon. Nu, cel cu cap de leu ai zis. Nu. Ăsta la alt e separat, dar momentan e închis în cupolă cu tot cu... Nu, de ăla jumătate leu, jumătate ce ai zis că era? Câine. Câine, cap de câine. Câine. N-am zis leu. Jumătate câine. Și jumătate ce e? Uman, pare. Uman? Poți să arzi celelalte contracte, să nu pleacă de aici până nu-mi dă numele. Ce chestie? Faza e că nici nu mă pot apropia de el. Deci nu pot să citesc nicio informație. E ca și când mă duc într-un câmp gol. Dar el există. Încerc să caut să văd dacă găsesc în istorie. Da, e destul de...
Caută zei egipteni. Jumătate câine, jumătate ce ai zis uman? Da. Nu au denumirea pe care o știm noi. Ce denumire are? Stai că n-am găsit. E și Ra, Nu. dar zice Ra. Da, ăsta e jumătate. Nu. Asta e cap de pasăre. Nu. Ăștia saviari. Jumătate câine. Jumătate om. Nu. Caută Nu-i egiptean de- cu cap de câine. Zeu egiptean cu cap de câine. Nu, e câmp gol, oricât m-aș Zeu apropia de el. egiptean cu cap de câine, sau mai precis de șacal. Este Anubis. Zice că este în mitologia egipteană. Ce ciudat. Nu e Anubis? Nu. Egiptean. Uite încă unul. Ia să-l văd ăsta cum se cheamă. Zeu egiptean, zeitate cu anga. Nu scrie. Anubis, tot Anubis. Cap de câine. Tot Anubis. E nemai întâlnit, spune Anubis spiritul. Dios. Da. E nemai întâlnit. Ce culoare are capul lui? E negru sau maro? Maro. Că e și unul cu negru. Nu, ăla cu negru e Anubis. Ăla îl știu, dar faza e că nu mă lasă să-i citesc informațiile. Adică în momentul când mă duc către cupola asta să vreau să-i citesc informația, percep gol. Ca și când nu e în fața mea, dar îl văd clar că e în fața mea. Adică și e viu. Auzi, dar dacă îl bagi într-o cupolă și îi spui că nu-i dai drumul până când Este în cupolă. nu, Cum până să când nu? nu-ți spune... I-am spus și că îl destructurez dacă nu are de gând să spună și se uită la mine de parcă nu-i pasă sau de parcă nu aș avea putere să fac lucrul ăsta. Hai că imediat ne adunăm noi puterile. Stai să mai... că am eu atenție aici. Amodet. Amodet este foarte rar întâlnit și de obicei se întâlnește la unele dintre sufletele foarte vechi pe acest pământ. Uite că nu. Nu scrie aici. Da, Bun, bine, Amodet. dacă l-ai găsit, e ok. Și faza e că în momentul în care am pronunțat a doua Așa. oară numele, s-a făcut destul de mic, are undeva la 30 de centimetri acum. Și spiritul spune, aha, acționează cam ca demonii. În momentul în care le spui numele, își pierd puterea instant. E ca și când ei supus total. În mod normal, cineva care lucrează cu entități, în momentul ăsta își face cel mai perfect sclav din tot universul, pentru că e foarte puternic ca și entitate. Nu, ăștia nu dau. Nu dau nume. Probabil că în altă parte trebuie să caute, dar acum hai să mergem pe Și Amodet. are Amodet. și pe contractul lui este o foaie, cum să spun, cam ca un card bancar auriu, pe care scrie supunere. Deci, la comandă o supunea și îți trăgea energie precum un card bancar din bancă, hă? Corect. Corect. Zeu egiptean, ia să-l mai caut. Da. Altă dată. Ok.
Hai să vedem câte contracte sunt în totalitate și ce prevede Amalia. Am Așa. spus ce prevăd. Le-ai spus pe toate? Absolut Ok. tot. Bun. S-a înregistrat, chiar dacă eu n-am fost atentă. Contractele le-am ars? Nu. Nu le-am ars. Hai să dăm comandă, Camelia, să ardem toate contractele acum pentru totdeauna, că dorești să-ți iei energia de acolo, să te eliberezi și să-i dispară din câmpul tău acum pentru totdeauna. 1, 2, 3. Un focul purificator care este creat deja pe frecvența optimă pentru a arde toate aceste contracte din scoarță în scoarță, acum pentru totdeauna, cu tot ce conțin ele. Să vedem dacă a plecat și Amodet. Nu, încă îl țin în cupolă. Mi-a dat contractul, doar că în foc văd că nu arde. Deține ceva din puterea din ADN-ul ei? Hai să o rugăm pe Camelia să ne conducă la un episod. La momentul la care el i-a extras, mă rog, probabil de comun acord, i-a extras parte din ADN-ul ei. Acum, cât număr până la 3, deschide scena, un ecran eventual și ți arată momentul important în care ea a donat din ADN-ul ei, probabil pentru experimentare sau pentru altceva. Acum 312 vieți. Așa. O văd pe o stâncă foarte înaltă în care se pregătește să-i se sacrifice copiii și ea în momentul ăla văd că se taie la încheietura mâinii stângi și invocă cea mai puternică zeitate cu sângele ei, dar sângele ei pică și pe stâncă și pe apă și e ca și când cum să spun, invocarea se face și din pământ și din apă în același timp și văd că e ca și cum ăsta vine în momentul ăla, deși percep că veneau mai mulți, în momentul când a coborât ăștia, toți s-au dat la o parte. Puterea ei a fost foarte mare, rugăciunea ei, emoția ei a fost foarte puternică. Exact. Și a venit cine era mai hrănit. Da, și în momentul ăla vine cu plăcuța asta de aur și o pune sub sângele ei și îi pică 3 picături. Și de atunci văd că ea spune că vrea să-și salveze copiii și familia, indiferent de ce preț va trebui să-l plătească ea, și el îi spune doar supunere. Și în momentul ăla picăturile de sânge încep să se transcriu în supunere pe cardul ăsta. Ok, am dezlegat enigma pentru care ea avea așa o adâncă suferință. Super, felicitări, Maria. Așa, acum putem să-i ardem cardul, să-și recupereze ADN-ul, să vedem dacă a făcut ceva cu ADN-ul ei, a făcut experimente, l-a folosit la ceva, să șteargă orice urmă, orice creație în colaborare. Foarte mult l-a folosit contra unor entități, pentru că de aia s-au dat și majoritatea deoparte. Și-au renunțat să-și mai pună contractele, să le mai mențină în vigoare. Bun, a reușit să ardă, să destructureze? Arde, dar arde foarte greu, se topește foarte greu. Intensificăm flacăra care își creează o frecvență corespunzătoare a arderii întregului program, întregului implant, întregului sistem creat de el, orice ar fi, oricum ar fi, prin voința Cameliei se dizolvă și se destructurează în totalitate tot, orice urma lui, nimic nu mai rămâne, totul se transformă în energie pură. Acum pentru totdeauna refuză să mai îl cheme, să-l invoce, refuză să mai colaboreze. Vrei să spun una tare? Da. Știi din ce dimensiune vine? Oh, ia zi. Te las să ghicești de data asta.
Cu minus, cu siguranță. Absolut nu. Nu? Din 5 vine. Din plus 5? Da. E deasupra astralului, care astralul e în 4. Astralul inferior. E în matrixul următor, înțeleg. Nu e în matrixul nostru. Că până în 4 e, noi oamenii, funcționăm. Are acțiune. Dar, Are acțiune și asupra noastră. Păi are, atâta Da. timp cât a venit, dar frecvența ei a fost foarte mare atunci, foarte puternică. A emis foarte A bine emis. din câmpul inimii, spune spiritul. Vale. Atât de intensă a fost dorința de a-și salva copiii, încât ar fi fost în stare, dacă se mai activa puțin, putea să facă fisură în Matrix. Și veneau și alții. Sau ce se întâmpla dacă făcea fisură în matrix? Destabiliza Matrixul. Destabiliza. Da. Cât la sută avea energia sufletului ea atunci când a invocat entitatea asta mare? 76. Deci, iată, cu peste 70 putem să facem minuni. Depinde ce și pentru ce și cum și cât să înțelegem ca să putem să realizăm, să creăm ceva, să desfășurăm ceva. Spiritul spune că nu trebuie să ai neapărat 70. Poți inclusiv cu 25 poți, dacă știi să-și gestionezi. E greu să-ți gestionezi emoția cu 25, dar dacă lucrezi pe emoție și știi cum să activezi puterea aia de 25, poți să faci orice, nu? Da. Bun, hai că am mai înțeles câte ceva, mergem mai departe. S-au destructurat toate, ia vezi, s-au ars toate. Absolut toate s-au ars și peste ăsta spiritul a destructurat cupola și l-a lăsat să plece și am văzut că pleacă, că se ridică cum ar veni în sus. Și în momentul ăla m-am uitat la spiritul meu și ceva de genul l-a urmărit. Și spiritul mi-a spus că în 5 s-a dus. Da, probabil că spiritul tău știe, mai a venit în dimensiunea noastră la cererea umanilor? De multe ori a venit, nu? E conectat cu... Nu chiar de multe ori. Tocmai ce a zis mai la început, că sunt puține suflete, dar sunt foarte vechi care colaborează cu el. Un lucru care, tocmai de aceea l-am simțit, nu puteam să-i citesc câmpurile absolut deloc. Adică eu mă apropiam de el, îl vedeam fizic în fața mea, dar era gol. Adică nu puteam să obțin nicio informație de la el. La care spiritul a spus că pe lângă faptul că are fragment sufletesc, are și emoțional. El? Da. Stricăciuni mari i-a provocat în experiențe sau? Depinde de cerințe, spune spiritul. E la comanda ei? A fost la comanda ei? Nu El a fost executa comenzile ei doar? Sau? Nu, dar de exemplu în viața respectivă i-a salvat copiii. Da. I-a salvat copiii, cei care veneau să-i omoare copiii în linia aceea aleasă de către entități pentru ea de potențial, pe care deja intrase, ceva de genul, i-a omorât umanii umanii aceia erau conduși de entități. Iar ea aici a fost băgată la încălcare liber arbitru prin vieți curmate ale umanilor. Dar aici a fost cu duș și întors, pentru că după aceea s-a pus problema și e ca și când ea și-a luat o mică pedeapsă de karmă. Pentru că îmi spune spiritul că s-a făcut atunci un proces imediat după reîncarnare. Că el a venit și a spus de ce? Pentru că eu am omorât umanii care erau conduși de entități și majoritatea dintre ei erau animație, nu erau neapărat suflete, dar pentru sufletele care au fost în corpul umanilor respectiv care veneau să-i omoare copiii, ea a plătit o mică karmă. Bun, s-au ars toate, au plecat toți, tot, zici? Tot. Bun. Hai să-i facem scanare, să vedem la Maria ce implanturi îi găsești, ce programe, ce...
Păi, în primul rând, de la inimă, văd că pleacă cordon către entitatea respectivă. Acum îl Curăță. curăță și îl neutralizează. În al doilea rând, văd că are în gât un implant în formă de steluță. Asta e ca și când steluța asta se învârte în sens invers. Când vrea să vorbească, steluța începe să se învârtă în sens invers și îi oprește vorbele. O face foarte... Să se răzgândească, să se... umilă. Și dacă vrea să spună nu, o face foarte miloasă. Da, iată cum manipulează un... La ochiul implant. drept are un implant în formă de fir de păr, câteodată vede în ceață, câteodată vede în umbră, câteodată vede mai mult un pic ceața aia, griul ăla negricios, așa, Mhm. cu dreptul. Da. Are apnee. În somn face apnee. Îi percep pe sinusuri ca două de-astea de cear, dar sunt implanturi. E ca și când o împiedică să miroasă lucrurile bune, lucrurile cu plus, cum ar veni, energia cu plus. O ține acolo. De fapt, prin dopurile astea de ceară care sunt implanturi, îi filtrează. Și dacă ea miroase energie cu plus, la ea ajunge ceva spre neutru în interiorul ei ca informație. Adică orice i s-ar întâmpla frumos, plăcut, ei nu-i place. Tot timpul găsește câte ceva și... Și dacă nu-i place, tolerează. Da, le tolerează, da, chiar dacă nu-i place. A avut o chestie cu căderea părului. M-am tuns 0. Ai avut probleme cu căderea părului de te-ai tuns? Nu, eu m-am Ai tuns vrut. 0. A fost o chestie. Nu, a În fost viața asta făcută. sau? Da, în viața asta. Nu, a fost făcută să... Peste glanda pineală are ca un fel de capsulă. Capsula asta e făcută ca în momentele ei de trezire să emită ca un fel de substanță, cam cum sunt sporii aia din ciuperci. Da. Așa, ca să-i amorțească, dar nu neapărat să-i amorțească, să-i disturbe neuronii, să-i întoarcă informația. Iar ea și majoritatea, nu doar ea, vorbim de majoritate, părul sunt antene, părul, nu zic bine. Firele de păr. Firele de păr sunt antene. Prin firele de păr captăm foarte multă energie. Prin firele de păr primim și trimitem informație foarte bine în exterior. Dacă mă întreb pe mine, firele de păr eu i-aș considera niște centri energetici foarte puternici. Iar înainte de... tot începuse să-și pună întrebări, tot începuse să viseze, tot începuse, avea declicul ăla de trezire. Și în momentul ăla s-a activat chestia asta și pur și simplu a simțit, iaci că era în trend, a simțit nevoia să-și tundă părul. Da, nu pentru trend. Am făcut-o că am simțit nevoia, da. Vezi? A simțit nevoia să-și tundă părul. Dar L-am de fapt ras. a fost forțată să facă chestia Și ce s-a asta. întâmplat când da? A continuat a uitat de trezire. A continuat pe melancolie, nu pe plictiseală. A continuat pe plictiseală. Deci nu trebuie să se radă în cap, nu? Normal că nu. Același lucru mi s-a întâmplat și mie acum vreo 30 de ani.
Am simțit nevoia să mă rad în cap. Se pare că tot din cauza asta, că începusem să mă trezesc. Da, așa se Am întâmplă. înțeles. Mai sunt persoane care, cazul meu îl dau aici, în momentul în care primește foarte multă informație și în momentul în care primesc foarte multă informație și nu am timp să o metabolizez pentru că am foarte multe de făcut, îmi scurtez părul. În momentul în care îmi scurtez părul, captez informația un pic mai greu, dar nu mă mai obosește. Nu mai trebuie să metabolizez atâta informație. Ceea ce pentru mine este ok. Dar niciodată mai scurt de baza maxilarului. Sunt niște reguli, în fine, e mult de vorbit. Deci cu cât ai părul mai lung, cu atât captezi, ai mai multă aglomerație de informație în câmpul tău. Captezi mai multă Corect, dar informație. informația aceea trebuie metabolizată. Că dacă nu o metabolizezi, degeaba o porți după tine, că la un moment Corect. dat simți că e un bagaj de care vrei să scapi. Corect. Te apucă foarte multe stări Mhm. și nu faci nimic cu ea. Așa mai bine o iei porționat, pentru că tu deja ajungi la anumite nivele. Mă refer în cazul meu. Ajung la anumite nivele, informația este foarte multă și prefer să o metabolizez treptat. Și atunci corpul simte nevoia să echilibreze, Corect. să se adapteze la Corect. capacitatea pe care... Plus de asta, majoritatea fetelor care își rad părul sau care își-l tund foarte scurt, ele sunt predominant în energie masculină și zic majoritatea, nu zic toate, dar și cele care rămân în energie feminină, degeaba rămân în energie feminină, că nu mai pot să creeze cu energia aceea feminină. E ca și când, la fel, intră într-o stagnare, intră într-o capsulă stagnantă. Bine. Iar cele care sunt în energie masculină doar execută. La fel, nu mai sunt creatoare, nu-și mai folosesc energia creatoare. Coborâm la rinichi. La rinichi foarte multă energie grosieră, foarte multe frici stagnante, foarte multă milă, inimă, ficat și splină. Foarte multă repulsie, foarte multe regrete, foarte multă durere și foarte multă abstinență. Stomac, larve astrale, o parte scurățate au rămas amprentele, o parte încă sunt aici. Ca și emoții, foarte multă nedigerare. Nedigerare emotivă și nedigerare verbală. Coatele. Rigiditate foarte multă în coatele ei. Parcă nu prea are mâini flexibile. Le flexează, dar le flexează cu greutate. Chakra sexuală dezechilibrată, chakra rădăcină dezechilibrată. În chakra rădăcină, sub chakra rădăcină, percep foarte multă energie preluată și neeliberată. Ei mai văd în bilă un implant în formă de babă de fasole. Are o chestie cu greutatea. Îi se pare, nu neapărat viața grea, simte greutatea vieții acolo în bilă, simte greutatea indeciziilor. La plămân percep foarte multă milă, foarte multă obsesie, foarte multe poveri stagnate în plămânul ei. În picioare percep foarte multe tensiuni, foarte multă duritate, foarte multă absurditate. Câteodată îi percep picioarele mergând în gol. E ca și când muncește o zi întreagă și parcă la finalul zilei consideră că nu se vede mare lucru din ce a făcut. Sub tălpi, centri energetici semiblocați.
Deci conexiunea cu pământul? Nu. Semi. Cred că nici nu o simte bine când o face. Da, nu e chiar așa pe jumătate. Iată ce bine percep. Bun. E perfect, a perceput tot. Tot ce a descris Amalia te-ai regăsit? Tot. Super. Așa, bine. Nu mai are nimic de eliminat? Emoțiile alea, undele de formă le-am... Da, tot ce am numit a eliminat. Am insistat eu să mai scoată rezistența la schimbare, rezistența la ieșirea din zona de confort, durerea, jertfa, sacrificiu și melancolia. Și le-a scos după peste tot, predominant spate, mâini și picioare. Ei percep 4 avorturi, dar văd că a lucrat pe ele, că sunt curățate, nu sunt tăiate, decât a avut o tentativă de a le tăia, dar parcă parcă i s-a distras atenția și doar a început să le taie și le-a lăsat așa. Deci și pe aici scurgea energie un pic. Dar nu sfetuși în câmpurile ei. Bun. Linii de potențial de suferință. Curățăm toate proiectele ei incompatibile cu ea, să le dizolve, să le topească, să le destructureze, să-și creeze noi programe, noi proiecte, Camelia, pe care tu ți le adminești acum, pe care tu ți le dorești, să le conturezi acum, să se realizeze. Iată, îmi spuneai că ai dori să muncești mai puțin, să-ți găsești oameni care să te ajute, să ai mai mult spor la activitate, să fii mai liniștită, mai mulțumită. Relațional, financiar, ce-ți dorești tu? Pui acum. Și noi ne uităm la egregoare și conștiințe colective astea ale inferioare, dacă sunt de destructurat. Da, sunt. Gata? Să chemăm să tăiem cordoanele cu persoanele din prezent care sunt în viața ei, pe care le-a cunoscut de când te-ai născut până acum. Camelia, colegi, prieteni, vecini, familie, rude, colegi de serviciu, acum iată, angajați și toți cei care să cureți. Sunt destui, dar nu percep karmă cu ei. Percep mai degrabă... Am mai lucrat pe karma asta cu ei, dar n-a fost o karmă grea neapărat. Hai să zicem un fel de completare. Au fost supărări între ei, dar nu supărări din astea grele. S-a atenuat de-a lungul vieților, s-a atenuat. S-a mai întâlnit cu ei și probabil s-a mai atenuat. Și cu fetele. Asta e că nu sunt... Are cordoane cu fetele, dar la fel sunt... Dar chiar de ce trebuie să se întâlnească cu ele? Le regăsești în trecut? Sunt în trecut, dar nu e karmic cu ele. În schimb, spiritul meu spune că cele 4 avorturi care le-a avut au fost karmici, dar e ca și când entitatea respectivă a jurat atunci că dacă îi salvează copiii aceia, nu va mai face copii niciodată. Și pentru că n-a vrut să mai treacă niciodată prin durerea aia atunci de a-și pierde copiii și de atunci nu. Iar entitatea respectivă asta i-a îndeplinit. Deci de fiecare dată când a venit cât un copil, a plecat. Nu. Bun, i-a respectat promisiunea. Da. Bine, hai să curățăm, destructurezi, Camelia, tot ce ai emis defavorabil la adresa lor, cu gândul, cu vorba, cu fapta. Aici
puțin distorsionată. Mă refer la cei care sunt aici, e puțin distorsionată informația care o citesc, pentru că e ca și când ei nu prea îi pasă. Ei, ea ținând cont că am găsit-o renunțând, nu-i mai pasă, e ca și când a acceptat. Trecutul, a acceptat ce s-a întâmplat, important e acum să-și ducă viața la capăt, să scape și să nu mai vadă, să nu mai audă. Intrând în acceptarea asta, e ca și când și dacă a fost karmic cu ei, s-a curățat așa instant. Și de asta eu percep a fi mai mult de completare. Adică e prea... Și a acceptat trecutul și a asumat tot ce a făcut, a ajuns la înțelepciunea în care să nu-i mai pese de nimeni și de nimic. E și s-a prea atenuat. ceea ce văd aici. Adică majoritatea par completări. E bine. E bine. Să taie cordoanele cu toți, să elibereze, să le transmită informații, eventual să-și caute adânc valorile în sufletul lor, să le folosească, să-și cheme Nu le spirit. transmite. Nu vrea să le transmită Nu-i informații? pasă. Nici de asta nu-i pasă. A curățat cordoanele toate odată, dar în momentul când i-am spus să transmită informații, a spus exact așa, nu-mi pasă. Fiecare este pe cont propriu acum. La colectiv n-am putut să facem nimic. Când am încercat să fac ceva, s-a sfârșit cum s-a sfârșit, am ajuns la stadiul de nu-mi pasă. Fiecare se descurcă și fiecare se trezește în ritm propriu. Informații de la mine nu pupă niciunul. Și zic, va trebui să transmit și pe transgenerațional. Și același lucru mi-l spune și la transgenerațional. La fel, a venit și a tăiat cordoanele, a venit și transgeneraționalul și spun, ai putea să-i ajuți. La care am spune, majoritatea dintre ei sunt încarnați și majoritatea dintre ei au gardienii care i-ai găsit și pe la mine. Deci, cu alte cuvinte, și ei va trebui să iasă din rahaturile în care au intrat. Exact așa mi-a zis. Și nicio informație nu vrea să transmită așa în eter, măcar, ca să conștientizeze aceste persoane cordoanele cu care pe care și le-au ea nu trimite, dar pot să arăt eu pe monitor. Să-și recupereze puterea, să-și cheme spiritul toți ca să se folosească de el, să nu mai cheme alte lumi necunoscute, pentru că, iată, nu știi cine vine și ce se întâmplă în viitor, printr-o simplă invocare, printr-o simplă, să zicem așa, greșeală, din necunoaștere, din neînțelegere și dorința noastră de a ne salva. Spiritul meu te contrazice aici. Când vorbim de invocări, nu vorbim de simple invocări. Da? În momentul când ne cedăm sângele, asta nu înseamnă că nu știi ce faci, ba știi foarte bine ce faci. Păi da, mă referam la repercursiunile pe care le faci chiar și când știi ce faci. Da, și le-a asumat. Ea știa ce se întâmplă în momentul invocării. Și toți care fac invocări, în ziua de astăzi, toți știu ce se întâmplă. Și acceptă următoarea suferință, a? Bineînțeles. Și dacă trebuie să fii prea deștept ca să faci o invocare și să colaborezi în interesul tău, dar tu vei vrea să colaborezi în interesul tău pe o anumită problemă, iar entitatea respectivă, când îți acordă ajutorul, zice exact ca tine. Tu faci contract cu el, te ajută pe tine doar în problema aceea, dar entitatea respectivă este mult mai câștigată pentru că face contract în majoritatea cazurilor pe ambigu, pe mai mult decât atât. Aici nu sunt umani atenți. Da. Pentru că, în mod normal, unele dintre entități le-am găsit aici și, într-adevăr, colaborarea înainte exista. Plus, minus. Au fost și umani care au avut entități în avantajul lor. Foarte puțin, pentru că din moment ce intră aici, li se ia memoria. Dar unii se trezesc destul de bine pentru că sunt în conexiune cu spiritul și au nevoie câteodată de entități să-i ajute în experimentare, să-i ajute în diferite ocazii. Bineînțeles, sunt puterniciți cu energia lor. Dar lucrul ăsta, când faci invocări, deja nu mai vorbim de inconștient sau de păcăleli. Nu, aici vorbim de chestii conștiente, grave, pe care trebuie să ți le asumi.
Da, ea era destul de conștientă atunci când a făcut invocările. Da, a știut. Bine. Păi hai să-și ia legătura, dacă a terminat și cu transgeneraționalul, ai zis că ai Da, trimis tu foarte informația, repede. ai Da. pus-o pe un ecran toată informația, pentru cine e pregătit să înțeleagă acum sau altă dată, să se ajute și să-și cheme doar spiritul lor în ajutor, orice s-ar întâmpla, că și el e capabil să ajute mai mult decât ajută aceste entități, chiar dacă mai au cât un pic de spirit, cât un pic de suflet, cât un pic de emoțional. Așa, hai să-și cheme spiritul acum, să vedem dacă e de acord să intre în colaborare cu spiritul pentru totdeauna, ca să evite orice formă de suferință de acum din partea entităților. Nu se opune nici spiritul, nici ea. Ok, Camelia, în gândul tău vorbește cu spiritul, roagă să vină, că dorești de acum încolo să nu te mai părăsească, să rămână cu tine, să faceți experimente împreună, experiențele vieților de acum încolo să le faceți împreună, să rămâi pe frecvență înaltă, să colaborezi, să-i auzi instrucțiunile, sprijinul, ajutorul, să vă împrieteniți acum pentru totdeauna și să colaborați. Și spune-i să te atingă pe corp undeva, să vedem dacă percepi, dacă nu, nu e nicio problemă. Spune că dorești să rămâi, să rămâneți împreună și vrei să-l simți pe corp. Da? L-ai perceput undeva? A atins-o? Mâna, Nu Pe l-ai mâna umeri perceput. stângă, Nu ai perceput Camelia. Ea spunea Maria la mâna atins. stângă. A, mâna stângă. Pe umeri a atins-o. Foarte bine, Camelia. Super. Acum hai să facem și conexiunea cu energia pură a Pământului. Îți imaginezi din centrul tălpilor tale două fascicule de energie luminoase, strălucitoare, care cresc, se adâncesc până în centrul Pământului și se unesc cu sfera de energie pură a Pământului. Te conectezi acum cu iubire și recunoștință, cu mulțumire față de susținerea Pământului și te vizualizezi un canal de energie plină de forță, de putere, de încredere în tine, de stabilitate. Până în centrul capului umpli toate celulele tale cu această frecvență a Pământului. Și din centrul capului, un alt fascicul de energie, urcă în frecvență până la sursa pură și conștiința universală din care toate s-au creat și de unde ai apărut și tu ca scânteie alături de spiritul tău și îți cauți matricea originală, îți recuperezi toate valorile, toată puterea, toată energia, toată voința, toată iubirea, toată încrederea în tine. Și te întorci înapoi în corpul tău și te unești cu energia existentă deja, sufletului recuperat. Și îți activezi toate memoriile și puterea inimii. Accepți și integrezi energia masculină cu energia feminină în proporții egale pentru corpul tău, astfel încât să funcționezi în relaxare, în armonie, în liniște, în claritate și integrezi cele trei părți, suflet, spirit, minte, acum pentru totdeauna. În inimă. Bun. Extindem energia și ștergem din câmpurile ei orice amprentă neplăcută care ar mai putea o influența negativ. Amintirile tot este într-o nouă energie, ca un nou născut și începe să-și creeze realitatea după bunul ei plac, alături de spiritul și de toate mintea ei și de toate părțile ei, și curățăm casa. Un portal. Și puțină energie cam stagnantă. Curățăm cu frecvența înaltă în care ea se află acum. Șterge toate obiectele, tot spațiul, pereții,
de toată această energie stagnantă, o elimină, o eliberează și crește frecvența casei și se luminează și sigilează portalul, uniformizează și pe unde trece ea, trece cu noua energie care curăță totul. Mașina și tot spațiul din zona în care ea își desfășoară activitatea. Și ne uităm la robinetul abundenței. Acum se mărește fluxul. Ce recomandă spiritului? Nimic. A înțeles totul? E bine așa Nu-i cum zici ești? absolut nimic. În ce frecvență era spiritul, Amalia? 6. Deci era deasupra acelei entități. Da. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 100%. Conștientizare? 84%. Bun. Metabolizare câte zile? 6. Cum te simți, Camelia? Foarte bine. E o schimbare față de începutul sesiunii? Rămâi așa? Nu, că nu v-am scos încă. Da, Ești bine? sunt bine. Înțeleg că te-ai regăsit în descrierea Amaliei. În tot. Bine, înainte să vă scot, să-mi spui dacă ne dai acceptul de publicare. Dacă chiar aveți nevoie de el, da. Dacă nu, Noi nu Dacă avem nevoie, dar oamenii nu, poate... nu. Aia zic, Așa. dacă chiar credeți că Este, Adică sigur că sunt informații chiar foarte importante. Da, bine, deci din Deci partea ta atunci acceptul zici că este. mi-o asum. Da, mi-o asum. Bine, mulțumim frumos. Eu mulțumesc. Imediat vă scot.